Bună ziua, sunt Bogdan Bagmuianu. Iar eu sunt Adi Bagmuianu. Azi îl avem alături de noi pe faimosul, celebrul, inegalabilul Florin Salam! Salut, sunt Florin Salam. Bună ziua, domnule Florin Salam, ne puteți spune câteva cuvinte de început? Am venit nebunul de salam cu cel mai tare program. Aveți câteva cuvinte pentru introducere? Bagă introducerea. Aveți vreo propunere interesantă pentru noi? Hai în vacanțe de la Saint-Tropez. Duceți o viață bună? Viață de magnat și de împărat. Am auzit că aveți o percuție cum nimeni nu mai are. Percuție ca la noi nu vezi în toată România asta. Domnule Florin Salam, vă rog, mutați-vă pe scaunul din stânga. Dar nu mă dau. De ce v-ați lansat în cariera muzicală? Cam tale și îmi stă bine. Ce părere aveți despre videoclipul nostru? Cea mai nouă piesă pentru toți invitații. Din câte am înțeles, papagalul dumneavoastră a început să cânte manele. Cam ce versuri a învățat? Domnule Florin Salam, ce ați făcut aseară? Azi noapte m-am îmbătat, trist supărat. Ce veți face în momentul în care veți afla că noi vă vom angaja în studioul nostru? Domnule Florin Salam, ne cerem scuze, dar va veni cineva la noi în studio. Ne puteți cânta ceva live în acest moment? Domnule, eu voi pleca puțin până afară. Am înțeles că vreți să vă mutați în America. Mi-aș dori din toată inima. Domnule Florin Salam, de ce cântați manele? Ca să mă știți să jupân. Domnule Florin Salam, se vede ceva scris pe fruntea dumneavoastră. Am norocul scris în frunte, norocul meu. Eu și colegii mei din studio am decis să vă oferim o vacanță gratuită în Spania și Italia. Ia Spania, Italia. Duma pe unde vrei tu. Dar dacă nu o să ne simțim bine în excursie? Dacă vrei să fie bine, stai mai mult pe lângă mine. Bogdan, dă drumul la aer condiționat. Nu dați voie la frig, ne distrăm, ne încălzim, că-i viața frumoasă, mă! Domnule Florin Salam, vă simțiți obosit? Nu dăm voie la oboseală în viața noastră! Cum vă simțiți alături de noi? Că sunt lângă tine, totul e perfect. Bate ram-pam-pam-pam-pam, inimioara mea din piele. Am înțeles că aveți mulți prieteni care v-au trădat. Este adevărat? Dintr-o mie de prieteni, 900 m-au vândut. Și acum când au probleme, vin la mine să-i ajut. Din câte știm, sunteți foarte bogat. Cam câți bani aveți? Am așa mulți bani de parcă aș fi spart vreo mare bancă. Ce părere aveți despre iubitele noastre? Domnule Florin Salam, mai avem câteva întrebări pentru dumneavoastră.
Dacă nu vă supărați, ne arătați și nouă portofelul dumneavoastră. Tu vrei să-mi faci de caz, n-am să te las. Pe unde obișnuiți să vă plimbați? Eu mă plimb în Barcelona. Ne puteți spune pe cine iubiți cel mai mult în lumea asta? Mama mea. Ce ați face pentru mama dumneavoastră? De-ați putea cumpăra zile pentru mama mea. Domnule Florin Salam, trebuie să încheiem interviul, că trebuie să plecăm urgent. De ce să pleci când mi-este greu? De ce să